Bună ziua și bine am regăsit la un episod. Astăzi vom face Juventus vs Real Madrid. Se joacă în această seară la ora 9 și 30, cred. Da, cam pe acolo. Și noi vom juca Juventus vs Real Madrid, că se joacă în această seară. Să începem. Dacă se joacă în această seară, și eu cred că Real va câștiga, dar nu prea cred că Juventus are mai multă experiență, să zic așa. Și începe Juventus, Mandzukic, Benita, Chiellini, Ruggiani, Higuain, Marsico, Cherita. Wow! Higuain, Paulo Dybala de cornerul, Khedira, hai fraților, dați doar puțin. Benita, Higuain, wow, Gian Cuadrado, Mandzukic, trage Mandzukic, gol! Mandzukic, gol! Și să-mi spuneți, să scrieți eu doar acolo, să vă bag la mine în echipă dacă vreți. Și Dybala, gol! Juventus! Gol! Juventus! Dybala, scăriță! Dybala! Wow! Un metru, fraților, și era gol. 1 metru, fraților, și era goluț. Gol. Mandzukic, Higuain, Dybala, Paulo Dybala, încearcă să dea scăriță! Gian Cuadrado, prinde Navas, incredibil! Gian Cuadrado, Mandzukic, trage Mandzukic pe lângă! Mandzukic! Paulo Dybala, Mandzukic, ieșe bine Mandzukic, gol! Juventus! Gol! Prin Mandzukic. Avem 3-0, Juventus, Real Madrid. Cuadrado, Dybala. Vom schimba. Va intra Pjanic în locul lui Marchisio. Și va și Khedira. Intră Asamoah. Da. Se joacă în această seară și vreau să vă spun, să-mi scrieți doar eu și să-mi spuneți doar eu și eu vă pun în teren și nu mai încerc să vă pun ca atacant. Vă rog eu că nu vă pot pune pe toți, doar 3 atacanți, că joc 4-3-3. Marcelo un pic aici pentru Carvajal, aici este Higuain. Benita. Trage Benita! Scoate! Gian Cuadrado. Wow!
Este corner. Corner care bate Dybala. Asamoah. Incredibil, Asamoah. Nu știu cum se pronunță, doar așa știu că se zice. Higuain trage de la îndepărtare. Scoate Navas. 4-0 pentru Juventus. Wow! Asamoah. Dă gol. Două goluri din corner. 2 goluri, 5-0. Asamoah, Higuain, Mandzukic, Dybala, Paulo Dybala, Higuain, prinde Navas, incredibil. Chiellini, Mandzukic, wow, Higuain, trage Higuain! Trage Higuain bine. Benita. Mandzukic. O încearcă către Paulo Dybala, Higuain. Uite aici Dybala, ieșe bine, Dybala. Higuain, gol! Higuain, 6-0. Juventus, Torino. Așa ziceam eu. Mandzukic, nu ieșe Sandrić. Pjanic. Trage! Higuain, șut bun! Trage Marcelo în corner. Trage Marcelo. Dybala. Asamoah! Hat-trick pentru Asamoah! Asamoah. Dă 3 goluri din corner doar. Norocul lui. Aici Higuain! Trage tare Higuain. 7-0 Juventus. De unde atâta? Și ia. Juventus bate. Ia că bate. Bate urât. O bate urât. Pe Real Madrid. 7-0. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Cu a fost Gaming Vlad. Și vreau înainte să vă spun, vreau să vă spun celor care nu s-au abonat să se aboneze la canalul meu. Și eu sper să ajung la 250 de abonați. Să ajunge cât mai repede. Și vreau să scrieți eu doar un eu acolo și vă bag la mine în echipă, fraților. Și portarul l-am pus pe versorul meu. Și eu vă spun să uitați la meci, să vedeți cine bate, Juventus sau Real Madrid. Eu sper că Juventus. Eu vă spun, papa!